Nu, sunt prost cu aia, iar am căzut. Ah! Nu. Asta e meciul meu, să știi, asta e meciul meu, Tor. That's what she said. Never mind. Mă pușează blue. Futu mor tu știi și mătii. A distrus patul. Bă, dar copilul ăsta are ceva. Are viață, nu ca tine. Numai să nu se trezească unul să dea un fire charge. Are în mână fire charge, are în mână fire charge. Normal că are în mână fire charge. Da, Tor, eu am murit, mai bine zis. I-am dat 2 hituri cu arcul de la distanța asta, omoară-te. Debate parlor. Mergem la debate parlor. Ok, that was interesting. De ce ăsta se numește Cian Terracotta? Explică-mi. De ce Cian Terracotta e gri? Blood. De ce purta e roz? Pentru că e... Ce? Ce? Mai luăm un fire charge, cause why not? Mamă, 2 hituri îi dau la ăștia. The fuck? O venit griu, efectiv, și mă bă... Ai murit? Nu. Nu încă. Nu. Stai că trebuie să mă fac full măcar. Avea 3 viață, mai avea 3 viață, mai avea 3 viață, era să le dau 1v2, era să le dau 1v2. Mi-a spart patul? Bro, nu mă știe. S-a omorât. S-a omorât ambii. The fuck? Nu știi tu cu aia. Băiatul ăsta chiar are autism. Level 10, level 11, nu știu ce level are. De când autismul are level? Poți dai level up la autism? Normal. How the fuck? De exemplu, tu ești level 10. Din păcate. Nu e ok, Tor, ăsta n-a fost un compliment. Wait, nu mai am bloc. Hai-te, bro. Nu se bate cu mine! Bate-te cu mine, știu că vrei. Strânge-mă în brațe până număr la 3. Wait, îs prost. Eu. Îs really prost, mă refer. Da, știu. M-am dus în mid și eu nu mai pot veni din mid, pentru că nu am blocuri. Tudor, ce faci? Tudor, Puki! De asta facem, de asta facem. Bine, Iosif, bine, Iosif. Treci încoace în gâtul tău. Futu dai fire charger, da? Am și eu, dar stai calm. Atunci pot. Dai grijă cu aia, că dacă nu dai bine ești cup. Da. Ai murit? Da. Am uitat să sar. Bro, l-a uitat să sare. Aha, uite un pic cine dorește să te încânte cu plăcerea. Cine? Cineva. Cine vrea să mă bată? Piu! De ce te uiți exact la mine? Runda a doua? Piu! Bine, sușul. Tu-ți mor mătii și mătii! E Laura infectă! E timpul să plecăm în mijloc. Aha. Locul unde Tudor a murit. Locul unde e verdele și încearcă să se farmeze. Da? Piu! Da? Piu! Bum! Hai, că nu merge. Bam! Vrei să te bați cu mine? Piu! Ai murit, dar te-mi p***ă. Bă, eu sunt prea bun la jocul ăsta. Aeron Golem. Da, oare nu pot să-l împing? Stai că încerc să-l împing în void. Nu. Trec prin el, efectiv. Efectiv mă uit în interiorul lui. Are burta goală. La propriu.
Aha. Dă-te mă în mătii, pum, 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 pum. Bate-l. Rupe-i mecla. Așa. Blat de piu-piu. Ei, planul B. One more time, dacă îl bați, ești cel mai zeu. Haide mă, haide, one v one me dog. Haide, para mătii. What the fuck? J galben tries to come at me. No. Bici are kill aura. Nu mai are kill aura, l-am bătut. Easy. Can you just leave me alone, bitch? Dă-mă în pula mea de dobitoc cu aia. Dă-te mă în pula mea, ierțoiul pulii. Domnule procuror, să nevinovat. Du-te și te f*** cu în pat. Nu f*** cu nimeni pentru că sunt civilizat. Nu ești civilizat, mai mult retardat. Vrei să vezi ceva că îmi bag ouăle la el în pat? Ah,